Bun regăsit tuturor! Astăzi vom crea ramuri noi la un lămâi care este mai sărac în ramuri. Efectiv, tăiem o ramură din vârf și o poziționăm unde avem nevoie. Nu este chiar așa, dar am să vă explic acum în detaliu cum vom proceda să avem imediat ramuri noi la lămâile noastre. Avem trei opțiuni pentru a obține ramuri noi în părțile unde lămâiul nostru este mai sărac în ramuri. Prima opțiune, să așteptăm până ce planta se decide să ne creeze o ramură nouă. A doua opțiune este să-l altuim. Și a treia și cea mai eficientă, să ne folosim de o ramură din vârf și să o aducem acolo unde avem nevoie. Vom alege o ramură care este suficient de lungă, suficient de elastică, astfel încât să ne ajungă în partea de jos a lămâiului, unde o vom poziționa. Am aici în partea de jos, vedeți această ramură, care este suficient de lungă să-mi ajungă în partea de jos. Acum, nu este chiar așa de flexibilă, va trebui să folosim în partea mai lemnoasă, să o protejăm cu rafie. Voi aplica sârmă de aluminiu, să vă arăt imediat ce fel de sârmă, și o vom poziționa exact în locul în care noi dorim. Am schimbat cadrul ca să vedeți mai bine. Deci este vorba de această ramură. Pe această ramură am să o îndoi suficient de mult, astfel încât să-mi creez aici, în această parte, o ramură laterală corespondentă cu aceasta. Cum am pregătit această plantă? Nu am lăsat-o să fructifice toată perioada anului, am rupt florile să se dezvolte partea vegetativă cât mai mult. Este deloc obligatoriu să nu lăsați plantele să fructifice, de aceasta avem lămâi, să fructifice. Dar probabil va trebui să așteptați mai mult până vor ajunge la lungimea dorită aceste ramuri. Este posibil ca mulți dintre voi deja să aibă lămâi cu ramuri foarte lungi și pregătite deja ca să se facă această operație. Îmi pregătesc rafia într-un borcan cu apă, o pun să se moaie pentru 10-15 minute. Dacă aș fi avut apă călduță, s-ar fi muiat imediat. Odată ce s-a muiat rafia, luăm câte un fir, deci trebuie să fie flexibilă, trebuie să se desfacă cât este ea de lată și o aplicăm pe partea care vrem să o tratăm. Înfășurăm rafia exact de la bază de unde pornește ramura, o legăm la început, o fixăm să fie mai ușor de întors și o întoarcem pe toată această parte de 2-3 ori. Ca să reușim să îndoim și să stea fixă această ramură, avem nevoie de sârmă de aluminiu, sârmă moale, nu foarte subțire. Dacă nu aveți acest tip de sârmă, este aluminiu cuprat, se poate găsi chiar și pe internet, pe Amazon. Eu folosesc pentru această ramură, pentru că este destul de groasă, 2 mm jumate. Se poate folosi și cupru tratat termic. Ce înseamnă tratat termic? O încălzim foarte bine în foc, apoi o răcim brusc în apă rece și devine și sârma de cupru foarte flexibilă. Măsor cât de cât și îmi taie sârma de aluminiu. Pentru a avea o priză cât mai bună și să nu fie flexibilă sârma de aluminiu, trebuie să o ancorez foarte bine pe una dintre aceste ramuri. Deci iau sârma și o trec o tură și pe această ramură mă agăț cu sârma de aluminiu. Trebuie să fie strânsă pe lângă scoarță, să nu aibă niciun fel de joc. Deci, dacă nu avem o ramură în apropiere, mergem câteva spire în jos, astfel încât să fie foarte bine ancorată sârma. Acum noi vrem să o ducem în jos, deci trebuie să trecem cu sârma pe deasupra. Vedeți?
O trecem aici pe deasupra. Înfășurăm sârma în jurul ramurii pe care vrem să o îndoim la 45 de grade, facem spirale la 45 de grade. Avem grijă să fie strâns pe lângă această rafie, să nu fie deloc spațiu. Vedeți? Nu este greu. Partea unde se va forma curba, unde este tensiunea cea mai mare, ajutăm cu degetul, cu un deget, să fie presiunea nu toată pe ramură și facem aceste mișcări câte un pic. Deci nu trebuie să ne grăbim, încet, încet, până fibra se moaie de la ramură. Oricum avem avantajul rafiei, pentru că o ține strâns să nu se crape. Nu facem niciodată presiune unde nu este sârma, presiunea o facem exact acolo unde ține sârma. Vedeți, ne ajutăm cu amândouă mâini. Presiunea trebuie să o direcționăm pe sârmă, nu pe ramură, altfel se poate rupe. Folosiți, cum am zis, sârmă de aluminiu moale. Nu încercați cu sârmă de aluminiu tare, pentru că riscați să rupeți și o ramură foarte bună. Odată ce am ajuns în poziția unde vrem să creăm ramura cea nouă, deci o vom poziționa în această parte, avem dimensiunile. Aceste frunze care sunt aici le tăiem. Să aveți grijă că lămâiul are și spine. Cu un creion ne însemnăm unde vrem să poziționăm ramura. Deci vedeți, aici. Semnul l-am făcut puțin oblic, puțin mai ridicat în această parte, unde va fi vârful ramurei. Nu vreau să am o ramură care merge în jos și nici drept. Vreau un pic să fie înclinat în sus, ca și această ramură. Cu un firiz bun, venim și tăiem 2-3 mm în scoarță. Efectiv, tăiem 2-3 mm. De ce 2-3 mm? Pentru că 2-3 mm are ramura noastră pe care vrem să o poziționăm. Facem o probă cu ramura, trebuie să intre perfect înăuntru. Cu un cutter venim și curățăm tăietura pe care am făcut-o. Scoarța o tăiem ușor, ușor. Vedeți, trebuie să facem un veu. Folosim scule noi, mai ales cutterul trebuie să fie nou, să taie foarte bine. Facem din nou o probă cu ramura pe care trebuie să o aplicăm. Vedeți, intră perfect. Pentru ca schimbul de sevă, fluxul de sevă să se unească cu fluxul de sevă de pe ramură, va trebui să zgâriem puțin și în partea din spate, tot cu cutterul. Foarte ușor, nu trebuie să facem zgârieturi mari. Această bucată de ramură trebuie să stea fix, să nu se miște toată această perioadă până când va reuși să se sudeze. Deci o voi fixa cu o bucată de sârmă. Vedeți în acest fel. Merg și în partea cealaltă.
trebuie să faceți cu răbdare, să aveți mare grijă să nu rupeți, pentru că am făcut deja, ne-am chinuit tot anul să creăm această ramură lungă, ne-am chinuit să facem toată curba și să nu facem greșeli acum la sfârșit. Vedeți? Acum schimbul de sevă se poate face foarte ușor între planta mamă și ramura pe care am adăugat-o. Aplicăm mastic cupric în această zonă, să nu intre aer. Mastic cupric făcut în casă, mi l-am făcut singur din aracet și oxid de cupru. Am adăugat în acest mastic cupric și ulei de măsline să fie rezistent la apă. Se poate folosi și la plantele de exterior, la mer, păr, când facem tăieturi și altoiuri. Toate aceste frunze le lăsăm așa cum sunt. Cu cât mai multe frunze, cu atât se îngroașă mai repede această bucată de la ramură. Îngroșându-se, începe să se sudeze cu partea de la trunchi. Și trunchiul va avea o activitate de dezvoltare, va începe să cicatrizeze, deci să se umfle acea cicatrice. În momentul când aici vedem că se umflă mai mult, înseamnă că deja s-au sudat, venim și tăiem razant cu trunchiul, avem o ramură nouă. Deci să ne imaginăm că nu există asta de aici. Vedeți ce ramură nouă deja s-a creat. Această ramură va fi pe contul ei, nu am pierdut nimic și am obținut foarte rapid o ramură nouă. Putem spune că de acum deja este o ramură nouă. Spor la treabă, băieți!